Salut, eu sunt Blue Galaxy și bine m-am găsit la primul meu episod. Astăzi vă voi explica cam ce e cu mine pe acest YouTube, ce caut eu aici și mă voi prezenta și eu puțin. În primul rând am decis să mă apuc de YouTube, nu știu exact de ce, dar ideea e că am decis să fac. Și sper să creăm o comunitate cât mai mare și să ne înțelegem cât mai bine, pentru că eu îmi doresc asta și sunt sigură că și voi vă doriți asta. Am 14 ani, sunt clasa 8 și îmi place foarte mult informatica și sportul. Îmi doresc să intru pe profil Mateinfo și să mă fac IT-istă, chiar dacă nu îmi place mie foarte mult matematica. Am un pisoi numit Tomiță, care exact acum când eu înregistrez se joacă cu niște flori. Și da, cam acestea au fost lucrurile despre mine. Probabil că ne vom vedea astăzi sau foarte curând cu un episod. Pe acest canal veți vedea mai mult gaming și foarte rar câte un vlog, dar sper să ne înțelegem foarte bine. Eu v-am pupat și ne vedem data viitoare. Bye!